Când vine vorba despre cele mai recente lansări tehnologice, cele mai tari gadgeturi te vor face mereu să te oprești din căutare. Îți vei da seama că le vrei pe toate, chiar dacă nu ai nevoie absolută de ele. Totuși este în regulă să te răsfeți din când în când, iar cele mai bune gadgeturi îți pot face viața mai ușoară. Aruncați o privire la aceste super gadgeturi care merită cumpărate. 14. Dyson Omni Glide. Îl puteți numi o reinventare a mopului, dar Dyson Omni Glide este unul dintre cele mai originale produse pe care compania le-a lansat de mult timp. Este un aspirator vertical elegant și foarte ușor care are un cap de perie pivotant ce colectează și aspiră murdăria de pe podelele dure. Se manevrează ca un mop, dar nu trebuie să vă faceți griji pentru cumpărarea cârpelor de schimb de fiecare dată. Pentru podelele din lemn și gresie este pen perfect pentru cât de ușor să manevrezi colțurile, marginile și dezordinea de pe podea. De fapt, operarea cu o singură mână și senzația ușoară reproduce pe deplin experiența unui mop. Odată ce sacul este plin, nu se va face mizerie pentru că pur și simplu apăsați un buton și se va deschide capacul pentru a putea goli conținutul. 13. Ring Alarm Pro. Ring este deja un profesionist în lumea camerelor de securitate, dar compania a făcut o declarație cu privire la lansarea Ring Alarm Pro anul acesta, care are tot ce este necesar pentru a-ți proteja casa în timpul unei spargeri, vremii nefavorabile și urgențelor. Hubul de securitate se dublează ca un router Wi-Fi, deci vă puteți extinde acoperirea rețelei adăugând puncte de acces suplimentare în toată casa. Nu trebuie să vă faceți griji în cazul întreruperilor de internet și curent pentru că Ring Alarm Pro oferă o baterie de rezervă și serviciu de internet. 12. Samsung Galaxy S22 Ultra. Primul telefon cu adevărat emblematic pentru 2022 este Samsung Galaxy S22 Ultra. Înarmat cu toate îmbunătățirile iterative care îl fac unul dintre cele mai bune smartphone-uri de cumpărat în momentul de față, Samsung a adus înapoi stiloul. A fost o caracteristică iubită a seriei Samsung Galaxy Note, astfel că reîntoarcerea lui aduce înapoi experiența pixului pe hârtie. Este o bestie când vine vorba de făcut poze și de filmat cu ajutorul sistemului de camere quadruple, oferind o calitate excelentă a imaginii și performanță la lumină scăzută. 11. Anker Soundcore Frames. Sistemul audio care poate fi purtat este o nouă tendință tehnologică. Compania Bose a dat startul cu ochelarii de soare Bluetooth Bose Frames surprinzător de buni, dar Anker a învățat din greșeli pentru a lansa cel mai bun produs din această clasă. Soundcore Frames are difuzoarele integrate în tâmple care furnizează sunetul direct în ureche pe care îl poți personaliza cu ajutorul setărilor EQ din aplicație. Suportă comenzi tactile și vocale, permițându-vă să controlați muzica manual. În plus, Anker vinde aceste rame audio în stiluri variate pentru a se potrivi gusturilor tale în modă. 10. DJI Air 2S. La mijlocul dintre începători și entuziaști, DJI Air 2S este superior peste toate dronele. Cu designul său compact, poate fi ținut cu ușurință într-un rucsac pentru o călătorie pe timp de zi în care să capturezi imagini aeriene extraordinare fără efort. Cu senzorul său KMS de 2 cm veți putea face fotografii detaliate și filmări 4K. Dacă nu ați controlat niciodată o dronă, DJI Air 2S este perfectă pentru începători datorită comenzilor sale receptive, caracteristicilor de siguranță și a transmisiei video fiabile. 9. Samsung Freestyle. Doar câteva dispozitive sunt atât de originale precum Samsung Freestyle introdus în timpul CES 2022. Asta pentru că este mai mult decât orice alt proiector. Pentru început, este unul dintre cele mai versatile proiectoare care funcționează fără probleme și beneficiază de ajustare automată a imaginii și corecția culorilor. Punctează și proiectează, nimic mai ușor de atât. Mai mult de atât, poate fi folosit și ca un difuzor puternic cu ajutorul Bixby și Alexa. Introduceți câteva moduri elegante de iluminare inteligentă, iar Samsung Freestyle este un proiector cum nu există altul. 8. MetaQuest 2. S-ar putea să dureze ceva timp până când realitatea virtuală va funcționa pe iPhone, dar este încă în mare măsură următorul lucru important pentru cele mai tari gadgeturi și nu există niciun dispozitiv VR care să afișeze această promisiune mai mult decât MetaQuest 2. Fără a fi necesar un calculator puternic sau echipament special, pur și simplu trebuie să vă puneți ochelarii pe cap, să luați manetele și să vă mișcați liber în spațiul VR. Acest lucru se datorează tehnologiei sale Inside Out, care utilizează camere situate în afara dispozitivului pentru a detecta mișcările din jurul tău. 7. Amazon Astro Household Robot. La sfârșitul anului 2021, Amazon a anunțat un trio al roboților de casă în timpul unui eveniment virtual. Favoritul nostru dintre ei este Astro, un asistent în gospodărie ce se aseamănă omului care se poate mișca liber prin casă pentru a fi cu ochii pe lucruri. Tratează-l ca pe un animal de companie sau folosește-l ca pe o dronă de securitate. Alegerea este a ta. În orice caz, sperăm că este un semn că mai mulți roboți de uz casnic vor fi în curând disponibili pentru orice persoană. 6. Sonos Roam Smart Speaker. În timp ce Nest Audio și Amazon Echo au meritele lor ca difuzoare wireless inteligente, Sonos Roam este un difuzor hibrid care oferă
oferă ce este mai bun dintre cele două lumi, cu un compromis minim. Atunci când este conectat la Wi-Fi, dispozitivul poate profita de calitatea audio îmbunătățită și integrare controlată vocal cu ajutorul Google Assistant și Alexa. Atunci când este conectat la telefonul tău prin Bluetooth, îl poți lua oriunde vrei și să ai acces la sunet atâta timp cât bateria telefonului nu este descărcată. Cel mai tare este faptul că Sonos Roam se conectează cu celelalte produse Sonos, oferindu-vă un alt difuzor într-o configurație cu mai multe camere. 5. Proiectorul portabil Anker Nebula Solar. De obicei, când te gândești la proiectoarele pentru casă, crezi că procesul de instalare este unul prea complicat și necesită cunoștințe de doctorat despre echipament pentru a-l configura. Dar trăim într-o eră în care îți poți lua Anker Nebula Solar. Îl poți îndrepta către perete și îți va proiecta filmul tău favorit de pe Netflix la diagonala de 300 de cm și o rezoluție Full HD, fără să fie necesar să configurezi setările sau să găsești o sursă de curent. Va înlocui acest dispozitiv televizorul tău 4K HD de 165 de cm? În mod cert nu, dar pentru acele momente în care îți dorești o experiență de cinema acasă, vei înțelege de ce aceasta a ajuns pe lista noastră ale celor mai tari gadgeturi. 4. Samsung AirDresser. Imaginează-ți cum ar fi să nu mai trebuiască să vizitezi niciodată o spălătorie de haine. Cu Samsung AirDresser chiar nu o să fie nevoie. AirDresser este un aparat de lux care te va face să salivezi. Vă permite să vă curățați hainele în propriul dulap, iar acest dispozitiv va dezinfecta totodată hainele. Samsung apare în mod repetat pe lista noastră cu cele mai tari gadgeturi, dar AirDresser este unul dintre cele mai puțin cunoscute produse inteligente pentru case ale acestui brand, foarte tare și foarte scump. Ar putea fi noua ta achiziție favorită. 3. Apple AirPods Max. Aceste căști AirPod Max sunt construite cu sunet ambiental 3D, care se ajustează în funcție de mediul înconjurător și poziția capului și au o funcție de anulare a zgomotului care blochează restul lumii cu o simplă apăsare de buton. Căștile în sine au o împletitură din plasă acoperită cu baldachin și perne de urechi din spumă cu memorie pentru o potrivire excelentă. De asemenea, sunt construite pentru a comuta fără probleme între dispozitive și au o funcție pentru detectarea capului, astfel încât muzica se va întrerupe dacă trebuie să le dați jos pentru un moment. Produsul vine în culori diferite, inclusiv favoritul nostru, acest gri spațial. 2. Amazon Kindle Paperwhite. Kindle Paperwhite a fost, înainte ca Amazon să-l anunțe, cel mai mare update al său. Dacă îți place să citești de pe un ecran, nu există niciun dubiu că aceasta este cea mai bună carte electronică proiectată vreodată. Amazon a oferit dispozitivului un ecran mai mare cu o nouă adăugare pentru Kindle Paperwhite și în plus față de încărcarea de tip USB-C, suportă și încărcare wireless. Cel mai important, încă are toate caracteristicile pe care le știai și îți plăceau la originalul Paperwhite, dar cu performanță îmbunătățită. 1. Backbone One Gaming Controller. Cu Apple, care adaugă rapid procesoarele A14 în cele mai recente smartphone-uri, jocurile pe telefon au făcut un salt uriaș înainte. Totuși, în timp ce iPhone este complet capabil să ruleze câteva jocuri grozave, Backbone One îți permite să atașezi controlerul de ambele părți ale telefonului pentru a imita designul manetelor tradiționale pentru jocurile video și vine cu câteva caracteristici tari. Îl puteți folosi pentru a transmite jocurile de pe Xbox pe telefon cu ajutorul Xbox Game Pass Ultimate. Este de asemenea compatibil cu PlayStation Remote Play, Steam Link și Apple Arcade, oferindu-vă acces la software-ul consolelor de nouă generație pe telefonul vostru. Modul de conectare cu latență scăzută face ca jocul să funcționeze fără probleme și este minunat că există încărcare în timpul jocului pentru a alimenta în mod convenabil telefonul în timp ce te joci. Spune-ne în comentarii care dintre acestea ți-a plăcut cel mai mult. Mulțumesc pentru vizionare!